explici puțin acolo, a intrat cu piciorul pe pulpa. Da, a fost o intrare mai tare a mea, am vrut să joc mingea, el a fost mai rapid ca mine, a deviat-o și într-adevăr arbitrul a luat decizia corectă, a fost de roșu, mă bucur că jucătorul de la turnul nu a pățit nimic, a putut să joace în continuare, le doresc baftă și se întâmplă în fotbal, îmi pare rău doar că mi-am lăsat echipa în 10, îmi pare rău că i-am dezamăgit un pic pe suporteri, dar sunt sigur că ne vom reveni și până la urmă, până la capăt vom promova. E bine în contextul creat cu un om mai puțin în reprezentare? Nu, la Rapid nu e niciodată un punct, decât un punct într-un singur meci, un punct bun, dar băieții au luptat până la capăt și e foarte important lucrul acesta. Asta devine la voluntari. Întotdeauna unde joacă Rapidul, stadionul este plin, suporterii noștri sunt admirabili și vor rămâne la fel. Pierderea ta însă e importantă pentru echipă și în viitor. Nu există la Rapid pierderea unui jucător. Sunt sigur că cine va intra în locul meu va face cu brio. Rapidul nu o să stea niciodată într-un jucător, indiferent de numele lui, și sunt sigur că colegii mei o să-și facă datoria. Spectator de lux în această seară și când a ieșit Adrian Mutu a zis că se uită chiar și la Liga 2. Simți că și din tinerii Rapidului pot face pasul la echipa? Sunt sigur că și din tinerii Rapidului pot face față la echipa națională de tineret și au foarte mult potențial și sunt sigur că vor ajunge fotbaliști mari. Trebuie să crească, trebuie să muncească foarte mult și vor ajunge acolo unde își doresc. Suportul Rapidului a fost din nou la înălțime, atmosferă incredibilă. Întotdeauna suporterii Rapidului sunt la înălțime și vor rămâne la înălțime. Foarte dezamăgit. În tribune și în teren, o grămadă de momente tensionate. Da, era de așteptat. Am întâlnit o contracandidată serioasă la promovare, o echipă foarte bună, o echipă cu condiții poate mai bune decât noi, cu buget. Știți foarte bine ce s-a întâmplat în precedentele întâlniri cu ei. Astăzi e primul punct câștigat de Rapid, împotriva tradiției. Până la urmă, un punct extraordinar, un punct foarte important, un punct care ne va ajuta foarte mult pe viitor. Sigur că sunt nemulțumit de prima repriză, multe lucruri pregătite, multe faze interpretate greșit. Iarăși nu vreau să cred că ne întoarcem la primele jocuri din Liga a doua, când am constatat eu, și nu cred că a fost doar impresia mea personală, acest efect de inhibare a jucătorilor când văd o atmosferă și un stadion arhiplin. Refuz să cred acest lucru. Cred că am intrat mai greu în joc pentru că venim după o pauză lungă. Întotdeauna primul joc e mai complicat, e mai greu să-ți intri în rit. Una peste alta, mă repet, un punct foarte mare câștigat astăzi, în contextul în care s-a disputat jocul, cu greșelile făcute în prima repriză, rămas și în 10 până la pauză, după care a doua repriză lucrurile s-au reglat și a fost bine. O imprudență a lui Voicu, având în vedere că e un jucător cu experiență. Un jucător cu experiență, se mai întâmplă, el pune foarte mult suflet, îl știți foarte bine, un profesionist dedicat 100% tricoului Rapidului, se poate întâmpla oricui, chiar și mie mi s-a întâmplat să iau un cartonaș roșu pe la vârsta lui. A fost într-adevăr o imprudență, dar e jucător ca și ceilalți, e om și se mai întâmplă. Nu putem să garantăm că dacă am fi rămas în 11 la 11 am fi câștigat jocul sau nu l-am fi pierdut. Arbitrajul corect? Din punctul cum a fost? Arbitrajul, eu zic că a fost corect, pentru că mie mi s-a părut că e de cartonaș roșu la Ion. Nu știu de aici, când am fost exact în fața băncii, dacă nu a fost la fel un fault de cartonaș roșu la Mașu, pentru că mi s-a părut că l-a lovit fără minge pe genunchi. Ai fost cu greu calmat aici. Ce ți-a spus arbitrul? Ce s-a întâmplat? Mi-a spus că mă înțelege, că știe că muncesc, știe că pun foarte mult suflet, dar și el e pus într-o situație, pentru că se vede urât și știu că se vede urât. Așa trăiesc eu meciurile, mai ales astea mai importante, dar m-am calmat după. Urmează un meci la Timișoara, la Supoli, o echipă care s-a întărit serios. O echipă care a făcut un tur de campionat mult peste așteptările lor, o echipă pe care am învins-o foarte, foarte greu în 10 oameni în regie, chiar dacă suporterii sunt înfrățiți, pe teren nu va fi vorba despre așa ceva, sunt convins că ne vor oferi o replică foarte, foarte puternică de mâine, de fapt de acum ne gândim doar la jocul de la Timișoara, pentru că am spus și la conferință, primele 4-5 etape, e foarte important să adunăm puncte, chiar mai important decât calitatea jocului pe care îl prestăm. Da, pe normal, vin să vadă și echipa Rapidului, vin să vadă și atmosfera de pe stadion, na.
și eu dacă aș fi fost și ar fi jucat Rapidul, aș fi venit și eu la meciul de azi. Te-ai fi gândit că Adrian Mutu a ieșit și a spus că se uită și la Liga a doua, de ce nu e departe pentru uite, avem și noi, tineri, avem și noi câțiva jucători tineri, dar azi nu cred că a fost cazul să remarce pe cineva. Daniel, veți continua să jucați aici la voluntar datorită gazonului? Nu. Probabil că de la meciul curești ne vom întoarce în regie. Sper să rezolve problema gazonului până atunci. De fapt, în regie ar fi o problemă doar dacă plouă cu o seară înainte, pentru că e pământul ăla vechi, chiar dacă s-a pus foarte mult nisip pe el în iarna aceasta, e o problemă. Dacă plouă, dacă avem ghinionul să plouă cu o seară înainte, calitatea lui e una cu 20 de ani în urmă. S-a creat o întreagă isterie cu coronavirus. Voi vă temeți de acest virus? Poate ar putea afecta chiar campionatul? Da, nu știu ce să răspund. Lucrurile sunt destul de grave, pentru că la început nu am crezut din ce vedem și noi. Ne informăm, sperăm să nu fie cazul la nimeni, la niciun român, la niciun om de pe pământul ăsta, pentru că da, ne dorim să fim sănătoși în primul rând, e cel mai important lucru în... Mai e un punct în condițiile în care nu? Au fost în superioritate? Nu, da. Și de ce doar un punct atunci? Păi de ce? A doua repriză nu ne-am ridicat la nivelul celei din tâi, în care am jucat 11 la 11 și zic eu că am făcut un joc foarte bun, foarte exact. A doua repriză, chiar le-am zis la pauză, să fie mult mai concentrați, să avem mai multă posesie, să construim, să ducem mingea în zonele laterale, să venim cu centrări. N-am reușit. Mi-ai impresionat sau a fost Rapidul, s-a strâns? Nu, zic eu, noi am fost problema acestui rezultat de 0-0. Din punctul meu de vedere, dacă aveam mai mult curaj, încredere, trebuia să câștigăm, sincer. Ocazii concrete, foarte multe, lângă tribuna. Da, ok, e o situație specială cu Rapid. Poate pe noul stadion din Giulești va fi mult mai... Nu o să fie așa aproape de voi, nu? Va fi puțin mai elegant. Aia avem bune cu Rapid, n-ați pierdut. Niciun meci până acum, 3 întâlniri, 2 victorii și un egal. Pe mine, sincer, nu mă pasionează. Aș vrea să câștig astăzi pentru că, vedeți, e foarte strâns lupta pentru locul 2, pentru locul 3 și în condițiile în care am fost, mi-aș fi dorit să câștigăm. Dar vine meciul cu Chiajna de sâmbătă, care chiar este foarte important. Venim puțin la suporterii fanatici. Ați avut de suferit acolo pe bancă? Sunteți întregi toți că s-au aruncat cu scări, cu scaun, acolo? Tot meniu, nu e o problemă. Bine că sau ați pățit ca Meme și Cornel Dinu în vremurile alea? Nu. Da. Ok, am trecut peste, asta e situația, oricum repriza a doua a fost mult mai liniștiți decât în prima. E bine că până la urmă s-a terminat așa și toată lumea merge liniștit acasă. Cu toate incidentele, suporterii Rapidului, un exemplu pentru suporterii din Liga 1, au umplut un stadion pe care nu prea vin suporterii în ăla. Corect, așa este, să ai 4.500 de suporteri la un meci de Liga a doua, vă dați seama, în România se întâmplă mai greu. Poate sunt doar câteva echipe, gen UTA, gen Petrol. În rest, la Liga 1 chiar că sunt meciuri în care asistă 20-30 de persoane. Voi e frumos, e frumos. Voi cu al vostru tăiat acolo, lovit din tribunal? Da, a fost lovit cu o sticlă. În fine, sunt situații de meci. Păcat că n-a reușit aici să... Nu știu dacă a fost penalti, n-a fost să... ajung în fața portii și să înscrie. Are turist forța necesară să se înscrie în lupta pentru locul 2? Este acolo, la bătaie. 5-6 echipe care au forța să se înscrie pentru locul 2. Acum depinde ce rezultate vor avea în următoarele 2-3 etape. Și noi avem un program foarte greu și de aceea vom vedea după aceste 2-3 etape pe ce poziție ne aflăm. Apropo de program, un meci special așa, următorul pentru tine? E special, vă dați seama că am fost de două ori la Chiajna, odată împreună cu Marius Baciu, am reușit să salvăm echipa de la retrogradare, acum am preluat echipa, n-a ieșit exact cum mi-aș fi dorit, chiar am avut mari supărări pe tema asta, dar eu mi-am dorit să plec, este adevărat, mi-am dorit să vin la această echipă pe care am construit-o în vară și în care cred foarte mult.